dragi români de pretutinde care ați ajuns să fiți interesați pe această temă. Sesiunea de întrebări și răspunsuri cu doctorul Michael Behe a fost organizată de Institutul de Apologetică împreună și parteneriat cu misiunea Reasonable Faith Romanian Chapter. Și în cadrul acestei sesiuni veți asista la răspunsul biologului Dr. Behe, un om de știință proeminent în Statele Unite care va trata teoria evoluției lui Darwin. Acum, dacă sunteți interesați să participați și la alte sesiuni Zoom, voi participanți cu noi, o puteți face și vă rog să ne contactați. Dacă vă interesează cursul gratis în apărarea credinței creștine, o puteți face prin înrolarea în unul din programele Institutului de Apologetică Dei. Ramurile centrale ale creștinismului, care unesc toate confesiunile care se identifică creștine, constă în acceptarea existenței lui Dumnezeu, divinitatea lui Isus și acceptarea Scripturii ca cuvânt al lui Dumnezeu. Programele Institutului își bazează cursurile pe aceste trei adevăruri, dând posibilitatea oricărui student să se înscrie și să fie educat în moduri și metode de explicare și apărare a credinței creștine. Sper să aveți o vizionare plăcută. Întrebarea numărul 1 din teoria lui Darwin. Întrebarea este lansată de Unisim Aslam din România. Ce părere aveți despre ideea că există mereu o schimbare înspre mai bine în ce privește funcționarea organismelor și nu invers în procesul evoluției random? Sir, here's the question. You know the question? You understood that? I knew it. Mind blown. So Okay. should I just go ahead? Okay, thank you very much. Then let me just say, first of all, I am delighted to be with you. That I look forward to the presentation. And Okay. Da, înainte să începem, vă spun doar atâta că sunt foarte fericit să fiu cu dumneavoastră aici și se pare că vrem să intrăm direct în lucru. The first question is very important because it asks why should Darwinian processes always make things better and not worse? Prima întrebare este foarte importantă pentru că se învârte în jurul ideii de ce procesul darwinian ar trebui să producă rezultate pozitive și nu negative. Sau de ce ar merge spre bine și nu spre rău. And that's a complicated question because new scientific results indicate that it does both. It makes things better and it makes things worse. Foarte interesantă și importantă această întrebare pentru că nu e deloc simplă. Și se pare că, în conformitate cu descoperirile științifice, darwinismul produce atât rezultate pozitive cât și rezultate negative. Sau bune și rele. And I'm going to share my screen to begin answering that question. Și vă voi face un share la ecranul meu ca să vă răspund cât mai complet întrebării. Oops. Here we go. Now let me get a annotation here, which is this. Okay. I actually addressed that question in my recent book, Darwin Devolves, published in the year 2019. Eu răspund aceste întrebări în cartea mea Devoluția lui Darwin sau darwinismului, pe care am publicat în 2019. It turns out that only in recent years have we been able to discover the basis for how the Darwinian mechanism works. Se pare că abia în ultimii câțiva ani de zile am reușit la nivel științific să înțelegem tot mai bine ce se află în spatele procesului din gândirea darwinistă. And the reason is that to investigate nature, science needs instruments to enhance human senses.
Pentru a studia natura, omul are nevoie de niște instrumente care să ne amplifice simțurile, abilitatea de a cunoaște. So science has to gain new technology, such as the telescope pictured here, or the microscope in the Middle Ages. Așa că știința umană are nevoie de unelte tot mai rafinate și mai capabile să vadă lucrurile așa cum sunt ele, cum ar fi, de exemplu, telescopul sau microscopul. And it's the same thing with understanding Darwin's theory of evolution. We need to look at a scale of life that we could not look at before. Pentru a înțelege logica darwinistă, trebuie să ne uităm la o serie de elemente pe o scară, ca să putem avea acești termeni de comparație, pentru a putea vedea în detaliu ce avem de studiat. Darwin said that some changes might help organisms survive, and they would be selected by natural selection. Darwin spune că selecția naturală va permite anumitor caracteristici ale unei specii să se dezvolte pentru ca aceasta să poată supraviețui și să putea dezvolta. But in the 19th century, no one knew what caused those changes in organisms. Dar în secolul al XIX-lea nimeni nu știa, nu putea înțelege care sunt sau care erau mecanismele care duceau la aceste schimbări în specii. It has only been with the discovery of DNA and the genetic code that we have realized what mutations are. Abia odată cu descoperirea ADN-ului, a genelor umane, abia atunci am înțeles ce înseamnă cu adevărat o mutație. But for 50 years after the discovery of DNA, we were not able to locate the exact mutations that were causing changes in organisms. Și totuși, chiar și cu descoperirea ADN-ului, au mai trecut vreo 50 de ani până ne-am dat seama care sunt detaliile modului în care au loc aceste mutații și schimbări. But that has changed in the past 20 years. Now science can locate the exact mutations and follow them as they improve an organism. Dar în ultimii 20 de ani, în cadrul științei, am reușit să identificăm aceste mutații și să le urmărim în timp. Here is a picture of DNA, of course. And Iată o poză a unei secvențe de ADN. These diagrams here are the output of sophisticated instruments developed in the past 20 years that tell the exact sequence of bases in DNA. Ce vedeți aici pe ecran este rezultatul unui avans tehnologic remarcabil care permite identificarea tuturor secvențelor care ne ajută să înțelegem modul în care funcționează și se modifică acest ADN. Mutations, the changes that Darwin didn't know about, are changes in one or more of the billions of letters in an organism's DNA. Mutațiile despre care noi vorbim astăzi erau necunoscute lui Darwin, pentru că noi putem vedea acum, datorită tehnologiei, literele acestea care sunt parte din miliardele de litere care fac parte dintr-un cod ADN. In my book, Darwin Devolves, I summarized some of the findings of science and came up with an idea called the first rule of adaptive evolution. În cartea mea din 2019, în studiul pe care l-am făcut, teoriei darwiniste, am pus la bătaie câteva principii și analizând darwinismul, am reușit să vin cu câteva principii. Primul ar fi, și îl și traduc direct, prima regulă a evoluției adaptive. For the next few slides, I'm going to tell you some of the research behind the first rule of adaptive evolution.
Și vom continua cu câteva slide-uri în care vom dezbate tocmai această primă regulă a evoluției adaptive. Much of the work was done by this man named Richard Lenski, who studied bacteria evolving in his laboratory. Mare parte din descoperiri recente în această teorie îi aparțin lui Richard Lenski, care și-a dedicat, putem spune, viața pentru analiza acestor chestiuni ce țin de mutațiile genetice. He has grown bacteria for 30 years in his laboratory, which corresponds to more than 50,000 generations. El a crescut bacterii în laborator timp de 30 de ani, ceea ce înseamnă că a reușit să analizeze peste 50 de generații. Over the years, he has followed the changes in the bacteria and seen that they have improved in their growth. El a verificat și a studiat toate aceste schimbări care au avut loc în bacterii și a putut observa modul în care acestea au avut loc. The bacteria have evolved in his laboratory and are now much better at growing than the ancestor organisms. Acum, dacă e să ne uităm la ce tipuri de bacterii are, putem observa foarte ușor că ele sunt mult mai bune, mult mai eficiente în a crește și se dezvolta decât a fost prima generație de bacterii. At the start of his experiment, the technology was not yet available to determine the exact mutations that were helping the bacteria. La începutul studiului pe care Lenski l-a făcut în urmă cu 30 de ani, nu avea tehnologia necesară pentru a putea observa toate modificările care apar în bacterii. But in the year 2005, he was able to determine the best mutation that had come along. Dar în 2005 a fost anul de grație când a putut să identifice exact mutația care ajuta bacteriile să crească mai eficient, mai repede, mai mult. He reviewed his work in this paper about changes in the bacterium E. coli. El și-a publicat rezultatele cercetării într-un articol pe seama acestei bacterii E. coli. He showed that the best mutation was one that decreased the expression of two genes, the ribose gene and the maltose gene. El a reușit să explice că mutația care permite acestor bacterii să crească, de fapt, era se putea să spunem, o devoluție a două, și aici poate Caiu să mă ajute, a două elemente care țin de acel ribose operon și maltose regular. Thank you. He then showed that those genes were actually deleted from the evolved bacteria. They were no longer there. Și el a demonstrat că cele două the two genes. Da, cele două gene de mai înainte au fost scoase, au fost anulate de bacterii în procesul lor evolutiv. Nu le-au folosit, deci n-au crescut în mai multe gene, ci au anulat anumite gene. In other words, the most beneficial mutation was one that destroyed pre-existing genetic information. Așa că a reușit să demonstreze faptul că pentru a crește, pentru a avea un progres, bacteria a trebuit să distrugă două gene pe care le avea de la început. Later on, he examined other genes that had been mutated and helped the bacterium to grow. Apoi, ulterior, a studiat și alte gene care ajutau bacteriile să crească, să se dezvolte. Here is a drawing of some of those genes. Iată aici câteva dintre de reprezentările grafice ale acelor gene.
The arrows point to mutations in units of the gene that have changed. Săgețile arată modificări în unitățile genelor care s-au schimbat. But different mutations would appear in different test tubes of Lenski's. Dar diverse modificări apăreau în tuburi din acelea de experiment de ale lui, adică anumite modificări diferite apăreau în tuburi experimentale diferite. The reason is that it is helpful to have the gene broken or degraded. Adevărul pare să este că e de mare ajutor să poți să rupi gena pe care o studiezi. And many mutations in many different parts of the gene can break it. Și anumite mutații în genă pot să rupă această genă. Just like if you hit your cell phone with a hammer, it would be much more likely to break it. E la fel ca și când dai cu ciocanul un telefon și rezultatul, bineînțeles, nu este o floare, ci faptul că telefonul tău se sparge. You can hit your cell phone in many different places and break it, but not many and have it improved. Poți lovi telefonul în multe locuri și rezultatul va fi exact același și doar cu câteva excepții, dacă îl lovești unde trebuie, ar putea să funcționeze. Later on, Lenski showed that the top 30 genes in his experiment Apoi, ulterior, Lenski a demonstrat că printre primele 30 de gene importante pentru experiment, they all had been degraded by mutations, and yet that helped the bacterium to grow. toate au fost afectate de aceste modificări, adică au fost degradate cum ar veni și au ajutat bacteriile să crească. I reviewed Lenski's work and other work and published in a paper called Experimental Evolution. Eu am analizat critic experimentul lui și munca lui colegului meu și am publicat un articol despre evoluția experimentală. And I deduced from their work what I called the first rule of adaptive evolution. Și din munca colegului meu Lenski am formulat această primă regulă a evoluției adaptive. This is the first rule of adaptive evolution. Break or blunt any functional coded element whose loss would yield a net fitness gain. Okay. Let me get this straight. Prima regulă a evoluției adaptive este să rupi sau să tocești cumva orice element funcțional codat a cărei lipsă ar putea să ofere sau ar putea să producă un beneficiu total sau per total. That just means that the fastest way for an organism to evolve Asta înseamnă pur și simplu că cel mai rapid mod pentru ca un organism să crească sau să evolueze is to break or damage a gene or other piece of DNA. este să își rănească, să-și afecteze cumva sau să-și anuleze niște gene pe care deja le are. And because this is the fastest way, it will dominate evolution. Și pentru că aceasta este cea mai rapidă metodă prin care un organism poate să crească, va domina tot ce înseamnă evoluție. It's fastest because there are many ways to break a gene, but very few ways to improve it. Și este cel mai rapid mod pentru că e mai ușor să distrugi ceva decât să îmbunătățești ceva. Wow! Just like there are many ways to break your cell phone, but very few to improve it.
Pentru că e la fel cu telefonul. E foarte ușor să lovești un telefon, să-l distrugi și e mult mai greu să-l îmbunătățești. That's true. But many people ask, how can it help to break a gene? Dar mulți oameni se întreabă cum poate fi de folos să rupi sau să afectezi cumva o genă. Here's an analogy. Iată și o analogie. Suppose you had this wonderful, pretty car on the left. Să presupunem că ați fi mândri posesori ai mașinii superbe din partea stângă, cea albastră. But then suppose your life depended on that car getting better gas mileage. Dar să presupunem că viața ta ar depinde de modul în care mașina asta economisește combustibil. How could you change this nice car quickly to get better gas mileage? Cum ai putea să modifici mașina asta ca să aibă economie mai mare de combustibil? The fastest way would be to remove the doors or remove the hood or remove any excess weight. Bineînțeles că cea mai rapidă cale pentru îmbunătățirea consumului de benzină este să dai jos elementele inutile, cum ar fi caroseria în întregime. That would be helpful, but of course you are removing things, you are not building anything. Dar, chiar dacă în principiu îmbunătățești calitățile de conservare, de economisire a benzinei, nu ai îmbunătățit propriu-zis obiectul. So in answer to the first question, Darwin's mechanism both helps an organism and damages it. Deci, principiul acela al lui Darwin arată că o astfel de mișcare, în cazul unui organism, ar aduce pe de o parte anumite beneficii și pe de altă parte anumite lipsuri. It most frequently helps an organism by removing things that are harmful. În principiu, ruperea aceasta a genelor ajută organismele să elimine elementele care i-ar putea face rău. This is what we have learned from our scientific investigation about random mutations. Și iată ce am învățat noi din experimentele ce țin de mutațiile random. Chance. Da, mutațiile la întâmplare. Hai să le lăsăm așa. Dacă aveți cuvânt mai bun, let me know. Romanian is different. Yeah. Aleatorii. Perfect. Mulțumesc. Mutațiile aleatorii. There you go. Okay. Of mutations that affect an organism, we knew that about 99% hurt it, were detrimental. Ok, în cazul în care apar mutații, acestea în proporție de 99% sunt în detrimentul organismului. The new work on sequencing DNA from the past 20 years shows that even helpful, beneficial mutations break genes or degrade their function. Chiar și în ultimii 20 de ani am reușit să observăm că în cazul genelor, mutațiile benefice, în cea mai mare parte, se produc prin ruperea sau degradarea funcțiilor unei gene. Darwin's mechanism works by what I call poison pill mutations. Mecanismul darwinist funcționează prin principiul pe care îl numesc pilula otrăvită. The mutations are helpful and are positively selected, but they are due to the loss of function. Adică genele sunt selectate pozitiv, dar se soldează cu pierderea funcțiilor mutațiilor. Adică prin mutații care produc
pierderea funcției. Sorry. So we have learned that Darwin's mechanism works by wasting genetic information for short-term gain. Deci am observat că mecanismul lui Darwin irosește informații genetice pentru beneficii pe termen scurt. It's not just bacteria that do this. Nu doar bacteriile recurg la acest mecanism. Evolutionists have long pointed to the variety of dog breeds as support for evolution. Cei care susțin darwinismul s-au uitat la câini și au încercat să susțină punctul acesta de vedere prin numărul uluitor de rase de câini. Because of advances in scientific instrumentation, the entire DNA of many dog breeds has been sequenced recently. Datorită avansului foarte mare în cercetare științifică, am reușit sequencing. Care e termenul român? Analiza. Bun, s-a putut analiza ADN-ul diverselor rase de câini. The results show that most mutations work by breaking genes that dogs already have. Și am observat că există această secționare, thank you, există această modificare la baza genelor. In order for a dog to have white fur, the gene making black pigment can be broken. Pentru ca un câine să aibă blană albă, se poate secționa acea genă care dă culoarea neagră blănii. For a dog like a dachshund to have short legs, the gene to make legs longer is broken. Iar în cazul câinilor cu picioare scurte, pentru a avea acele picioare scurte, e nevoie ca gena care produce picioare lungi să fie secționată sau să fie tăiată. To make a muzzle shorter, as in bulldogs, a gene for developing the facial bones is broken. Iar pentru a avea acel bot de bulldog, așa, nu botul ăla teșit, e nevoie ca gena care produce botul lung să fie anulată. In order to make a dog with bigger muscles, the gene telling the body when to stop growing is broken. Iar pentru a avea câini cu masă musculară foarte mare, e nevoie să anulezi gena care dă comandă pentru oprirea procesului de creștere musculară. And it's not just bacteria and dogs. Nu e vorba doar despre bacterii și câini. In recent years, the genome of the grizzly bear and the polar bear have been analyzed. Recent s-a analizat și ADN-ul ursului grizzly, precum și ADN-ul ursului polar. It is thought that the polar bear has descended from the grizzly bear. Se pare că ursul polar este un descendent al ursului grizzly. Scientists wanted to see what genes had mutated to explain how that change could occur. Și oamenii de știință au încercat să afle cum s-a întâmplat această modificare ne-am trezit cu dita mai ursul alb. What they saw is that almost all of the genes that had changed were broken. Și au observat că aproape jumătate din toate genele care s-au modificat au fost rupte. So the polar bear has devolved from the brown bear. It has lost information. Deci, ursul polar este practic o devoluție a ursului brun, pentru că ursul polar nu a adăugat informații ca să devină alb, ci a anulat informații ca să devină alb. Okay, here's a picture that I want to use to explain Darwinian evolution. Iată o imagine prin care vreau să explic ce înseamnă evoluție darwinistă.
This is a picture I got from the internet, so you know it's true. Bineînțeles că această poză am luat-o de pe internet, așa că e sigur 100 în 100, 1000 în 100, ca la alcoolemie, că e adevărată. O puteți baza pe ea oricum. In this country, there were drug growers operating a factory up the road. În țara de unde provine poza, e vorba despre niște indivizi foarte mari antreprenori care aveau culturi de plante care produceau droguri. The military were sent to arrest the drug growers. Militarii au fost trimiși, au fost trimis armata ca să-i aresteze pe acești cultivatori de droguri. But somebody told the drug growers and they blew up the bridge of the only road leading to their facilities. Dar un trădător nemernic i-a anunțat pe acești cultivatori de droguri că urmează să fie rași de pe fața pământului, așa că aceștia au detonat podul care era singura cale de acces către zona în care ei își cultivau drogurile. From the point of view of the drug growers, this is a beneficial change. Din punctul de vedere al celor care se ocupau de droguri, această mișcare a fost una benefică. This is a helpful mutation. Aceasta este o mutație ajutătoare, utilă. And this is how Darwinian evolution works, by destroying things that were already there. Așa funcționează evoluția darwinistă. Distruge lucruri care erau deja acolo. And that's important, and it has important effects. Și acest lucru este important pentru că are efecte importante. But it does not explain where sophisticated molecular machinery came from in the first place. Dar nu ne explică de unde au venit mașinăriile moleculare extrem de complexe. Blowing up a bridge does not explain how the bridge was built. Detonarea unui pod nu explică modul în care a fost făcut podul. So the important point from our new scientific investigations Deci, rezultatele noilor noastre investigații științifice is that what looks like a beneficial change at the level of the organism can be a damaging change at the molecular level. Deci noi am observat că dacă are loc o astfel de mutație, ea poate să fie benefică pentru organism ca întreg, dar la nivel molecular poate să fie o problemă foarte mare. So to answer the first question, Darwin's mechanism helps an organism by breaking some of its genetic information. Deci, pentru a răspunde primei întrebări, mecanismul darwinist funcționează prin distrugerea anumitor elemente pe care un organism deja le are. Good. So that was the answer to the first question. Yay! Hey, I'm Okay. sure we have time for 10 more questions. Well, I looked over the question as far as my mind can help me, you pretty much answered a lot of the other questions. But Okay, good. since you have this presentation all wrapped up with question number 2, we'll just go to question number 2 and follow the structure you have. So Okay. I'm guessing question number 2 is, how does the basis of life rest on the undisciplined imagination, right? Yes. Okay. Ok. Întrebarea numărul 2. Cum se sprijină baza vieții sau fundamentul vieții pe imaginația nedisciplinată? There you go, sir. Okay. You have to remember that Charles Darwin lived in the 19th century from 1809 to 1882. It was a time of great exploration. Here's a map of Darwin's exploratory voyage on the Beagle. Trebuie să ținem cont de faptul că Darwin a trăit în secolul XIX, între 1809 și 1882, și a fost o perioadă de foarte mari descoperiri de amploare,
realizate în urma unor călătorii. Și aici aveți o hartă cu călătoriile lui Darwin. Here is a drawing of Darwin's ship in South America. Iată și o poză cu vaporul cu care Darwin s-a dus la plimbare pe aproape toată suprafața lumii. And it turns out neither Darwin nor other scientists of that time knew nearly as much about life as we now know. Și niciunul dintre oamenii de știință din vremea lui Darwin nu știa despre viață, despre creație, despre lume atât de mult cât știm noi astăzi. For example, Darwin didn't know very much about cells, which we now know are the foundation of life. De exemplu, Darwin nu știa foarte multe despre celule pe care noi astăzi le numim fundamentul vieții sau baza vieții. For example, one exploring ship dredged up some mud from the sea bottom. De exemplu, sau mă rog, un alt exemplu, un astfel de vapor a reușit să dragheze niște nămol de pe fundul mării. And they gave some of the mud to a friend of Darwin's named Thomas Huxley. Și au dat acest noroi colectat de pe fundul mării unui prieten de-al lui Darwin, Charles Huxley. Huxley and a man named Ernest Haeckel looked at the mud under the microscope and thought it resembled a cell. El și un prieten de-al lui s-au uitat la componența acestui nămol și și-au dat seama că arată ca o celulă. They thought that life was so simple that it could just bubble up spontaneously from sea mud. Au crezut că viața este atât de simplă încât părea că pur și simplu apare din nămolul oceanului. They called the mud protoplasm and thought that it was the basis of cells. Au numit acest noroi protoplasmă și l-au considerat baza sau fundamentul existenței celulelor. They thought that cells were no more complex than jelly. Și au fost de acord că celulele nu aveau o structură mai complexă decât cea a jeleului. But in the 150 years since Darwin, science has learned that cells are extremely complex. Dar în cei 150 de ani de la călătoriile lui Darwin, știința ne-a demonstrat că celulele sunt niște mecanisme deosebit de complicate. For example, here is a special issue of the science journal called Cell. Iată aici o poză în stânga cu coperta unei reviste de știință numită Celula. And it's a special issue about the cell as a collection of protein machines. Și este un număr care descrie celulele ca mașini proteice. Neither Darwin nor anyone else in the 19th century knew that the cell was a miniature factory filled with machines. Niciunul dintre colegii lui Darwin și nici el nu știa atunci când a trăit că de fapt celulele sunt niște microfabrici foarte complexe. Here are some titles of the papers in the journal. Iată și câteva dintre titlurile articolelor din revista respectivă. Polymerases and the replisome, machines within machines. Polimerasa și replisomul, mașinării în alte mașinării. Mechanical devices of the spliceosome, motors, clocks, springs and things. Device-urile mecanice ale spliceosomului. No idea if I said it right in Romanian, but motoare, ceasuri, arcuri și lucruri. Foarte fain titlul.
This is a paper, or this is a journal from 25 years ago. Aceasta este o revistă de acum 25 de ani, în 1998. Since that time, the cell has been discovered to be even more complex than we knew then. Dar din 1998 până în prezent am aflat că de fapt celula este și mai complexă decât știam noi că ar fi în 1998. Here is a computer animation of a machine that is a turbine engine. Iată aici o imagine generată pe calculator a ceea ce ar trebui să fie o turbină. Motorul unei turbine. This is called ATP synthase, and it manufactures almost all the energy in your cells. Această minunăție produce aproape toată energia dintr-o celulă. It works by extremely detailed mechanical principles. Și funcționează după niște principii mecanice deosebit de precise și de detaliate. And let me just see here. And Darwin, no one knew about this in Darwin's day. Nimeni nu știa despre această minunăție în vremea lui Darwin. They used undisciplined imagination to imagine that a dog might turn into a bear. Pe vremea lui Darwin au folosit acel principiu al imaginației nedisciplinate prin care au crezut că un câine se poate transforma într-un urs. But nobody imagined or can understand how such a thing as this machine could develop gradually. Dar nimeni nu și-a dat seama și nici măcar nu se putea gândi la vremea respectivă că celula poate să conțină un mecanism atât de complex cum e cel de aici. It's important for everyone to understand De aceea este foarte important ca toți să știm, să înțelegem that modern science has never understood or explained how this machinery could arise with an unguided process. și nimeni nu-și dădea seama cum ar putea ca o astfel de mașinărie să existe sau să ajungă să existe fără un proces ghidat. Even modern scientists simply imagine unguided evolution producing these. Până în prezent, o parte din lumea științifică își imaginează că acest mecanism a apărut fără să aibă un element de care l-a pornit, fără să fie ghidat. Turns out that Darwin's theory is like a Potemkin village. Se pare că teoria lui Darwin este ca satul lui Potemkin. As you know, a Potemkin village was the facade of some buildings with nothing behind it. Se pare că acest sat Potemkin arată o imagine destul de sumbră. Erau fațadele pentru clădiri care nu existau. The front of it looks good, but when you go behind it, there is nothing there. Arată bine așa, ca impresie artistică, dar când te duci în spate să cauți consistență, nu găsești, că nu există. So that's why I say it rests on undisciplined imagination. De aceea spun că toată treaba asta se bazează, din nefericire, pe imaginație nedisciplinată. Okay, so that was that question. Thank you. Următoarea întrebare vine de la Vasile Șambor din Elveția. De ce avem atât de multe lucruri în comun cu alte animale dacă nu există speciație? So here's the question. Why do we have so many things in common with other animals if there is no speciation? Okay, that is an excellent question. O întrebare excelentă. And we have to be very careful understanding what Darwin's theory says. Și pentru a înțelege acest concept, trebuie să ne asigurăm că înțelegem foarte bine ce spune teoria darwinistă. And what a theory of intelligent design says. Și ce spune teoria designului inteligent.
Darwin's theory is very simple and can be summarized with these points. Teoria lui Darwin este foarte simplă și poate fi sumarizată prin aceste 4 puncte. Individuals of a species can vary, and some variations favor survival. De exemplu, indivizii unei specii pot varia și unele variații favorizează supraviețuirea. That individuals who survive longer will have more offspring. Apoi, indivizii care supraviețuiesc mai mult timp vor avea mai mulți urmași. So if traits are inherited over generations, the species will change. Deci, dacă trăsăturile sunt moștenite de-a lungul generațiilor, speciile se vor schimba. That's pretty much all of Darwin's theory. Cam la asta se rezumă teoria lui Darwin. Nonetheless, the theory has multiple parts, and we can distinguish some that might be right, others wrong. Dar, cum teoria lui Darwin are mai multe părți, unele dintre ele pot să fie adevărate, pe când altele pot să nu fie la fel de adevărate. The 3 most important parts are these. Iată și cele 3 părți cele mai importante. The first is common descent, which says that animals today are descended from animals in the past. Primul principiu este cel al descendenței comune, adică animalele de acum sunt descendente ale unor animale din trecut. In my view, that's interesting but trivial. Din punctul meu de vedere, această idee este interesantă, dar este trivială. The reason it's trivial is because it doesn't say where the ancestors came from. Și e trivială pentru că nu ne spune de unde vin acei strămoși. And it doesn't say how fantastic changes could have occurred. Și nu ne spune nici cum acele schimbări fantastice au avut loc. The second part of Darwin's theory is natural selection. A doua parte a teoriei lui Darwin este selecția naturală. Again, I think that's interesting but trivial. Din nou, mi se pare că este o chestiune interesantă, dar trivială. Natural selection simply says that the organisms that are the most fit will survive. Selecția naturală spune pur și simplu că acele organisme care sunt cel mai bine pregătite pentru a supraviețui vor supraviețui, celelalte nu. But who would deny that more fit organisms will tend to survive? Dar cine nu poate nega faptul că și organismele mai bine pregătite pot să nu supraviețuiască? The third part of Darwin's theory is random mutation, that changes in DNA occur by chance. Al treilea element al teoriei lui Darwin are de-a face cu mutațiile aleatorii, și anume că în gene au loc mutații la întâmplare. The critical claim of Darwinism is the sufficiency of random undirected mutation. Baza teoriei lui Darwin are de-a face cu suficiența mutațiilor aleatorii. The claim that utterly undirected changes could add up to sophisticated systems such as the eye is the most important part of Darwin's theory. Teoria lui Darwin susține, de exemplu, că aceste mutații aleatorii pot să conducă în mod necesar la formarea unor structuri deosebit de complexe, cum ar fi, de exemplu, ochii noștri. 99% of the importance, the scientific and philosophical importance of Darwin's theory rests on this claim. Aș spune că undeva la 99% din toată valoarea științifică a teoriei lui Darwin se bazează pe acest principiu al mutațiilor aleatorii. And this is where I direct my criticism. Și aici intervin eu cu critica mea cât se poate de constructivă.
Here's an example of what Darwin's mechanism is claimed to do. Iată aici o imagine cât se poate de frumoasă a ceea ce pretinde că ar face teoria lui Darwin. These are about a dozen species of finches that are supposed to have descended from one ancestral finch species. Iată aici o specie, iată aici cel puțin vreo 12 specii de pasăre despre care se spune că ar fi avut un singur strămoș. And there is very good evidence that such speciation happened. Și există, pare să, sau zic ei, că există dovezi care să susțină o astfel de ipoteză. But we can ask, how important is such a process? Noi ne punem întrebarea cât de important este un astfel de proces. If we look at this slide, on the left are shown the 8 levels of biological classification. Dacă vă uitați în acest tabel în stânga, avem cele 8 domenii de clasificare. The lowest level is species, and then genus, and then family, and higher. Cel mai de jos avem specia, apoi vine genul, familia, ordinea, clasa, filum, regnul și domeniul. The Galapagos finches and their ancestor share most of those classifications. Pasările despre care vă spuneam, descoperite de Darwin în insulele Galapagos, au cam aceleași trăsături. They are both comune. eukaryotes, they are both animals, they are both chordates, they are both birds, and so on. Ambele sunt eucariote, ambele sunt animale, ambele sunt păsări și așa mai departe. It is only at the 2 lowest levels of classification that they differ. Doar la primele 2 clasificări, cele mai fundamentale, avem deosebiri. We can liken this to 2 sums of money where each digit is in a different place value. Putem gândi acest aspect sub forma 2 sume de bani în cadrul căreia fiecare cifră are o anumită valoare. These 2 sums of money differ only in their 2 lowest levels of classification. Cele 2 sume de pe ecran diferă doar la cea mai mică parte a importanței valorii sumei. As you can see, this is a trivial difference in the amount of such a large sum of money. Și bineînțeles că în cazul sumei de $213.754, cele 2 cifre de după punct sau virgulă au o valoare absolut nesemnificativă. And those finch species took 2 million years simply to go such a very, very, very short distance. Și ca să mergem înapoi la păsările noastre, specia pe care v-am arătat-o a avut nevoie de vreo 2 milioane de ani ca să treacă de la modificarea aceasta pe care o vedeți chiar jos. There are other species which have evolved, many species in a short time. Avem și alte specii care au evoluat într-o perioadă scurtă de timp. One are cichlid species, cichlid fish in Africa. O parte dintre aceste animale sunt peștii ciclizi din Africa. Again, though, the ancestors of the cichlids and their descendants share many characteristics. Descendenții și strămoșii peștilor de acum au în comun cele mai multe caracteristici. They differ only in the very lowest levels of biological classification. Diferă doar la cele mai de jos, cele mai primordiale clasificări
ale lor. Not only birds and fish, but many different groups of organisms that have been pointed to by Darwinists share this property. Nu doar aceste animale, ci multe altele au în comun aceste diferențe minuscule. So there seems to be a barrier beyond which random changes cannot make a difference. Se pare că există o barieră peste care schimbările aleatorii nu mai produc diferențe semnificative. And I call this the family line. Și eu numesc aceasta linia familială. And the family line says that Darwinian evolution is self-limiting. Și această linie familială spune că evoluția darwiniană este autolimitativă. It works by random mutation and natural selection, but that generally breaks genes. Și funcționează pe baza mutațiilor aleatorii și ale selecției naturale, dar în mod normal aceste două procese nu fac altceva decât să distrugă gene. So the first rule of adaptive evolution allows organisms to adapt quickly, but then they bog down before they reach the family line. Deci prima regulă a evoluției adaptative permite organismelor să se adapteze repede la un anumit mediu prin procesul de devoluție, dar aceste modificări se blochează la linia familială. In my book, Darwin Devolves, I say that random processes can change species and genus, but cannot go to the family level or above. Deci eu argumentez că mutațiile pot funcționa la nivelurile inferioare ale unui animal, dar nu la nivelul de familie al animalului respectiv. So the Darwinian evolution has limits, and those limits seem to be at the biological level of family. Deci avem această limită a evoluției darwiniene care are loc la nivelul biologic al familiei. These are representatives of the different families in the mammalian order Carnivora. În această poză vedeți reprezentanți al familiei mamaliene al carnivorelor. So Darwinism might be able to explain the differences in dog breeds, but it cannot explain the difference between dogs and cats. Deci, principiul sau regula lui Darwin, teoria lui Darwin poate să explice diferențele dintre speciile de câini, dar nu poate explica diferențele dintre câini și pisici. If I am correct, anything of higher order than the family required purposeful, intelligent design. Orice peste linia familială, ca să aibă loc modificări, au nevoie de design inteligent cu un scop sau țintit, orientat. But accidents and random changes can explain differences in species and genera. Dar aceste mutații aleatorii pot explica diferențele dintre specii. Okay? So it's from the same brother of ours, Vasile Șambor from Elveția, who says, what is your view on theistic evolution? Do you think it's a reasonable theory to hold for a Christian? Întrebarea este, care este părerea dumneavoastră cu privire la evoluția ateistă? Credeți că este o teorie rezonabilă pentru un creștin? Cu S, scuzați-mă, S, Sambor. Okay, I don't have any slides for this. I'll just speak. Yeah, we don't have slides for God. Good. Okay, the question is theistic evolution reasonable? Da. Yes. And my answer is that it depends on the state of the knowledge of the person who holds to a theistic evolutionary view, and it depends on what you mean by theistic evolution. Ok. Evoluția teistă poate fi
luată în considerare în funcție de doi factori. În primul rând, nivelul de pregătire sau de cunoaștere a celui care susține această teorie teistă, evoluția teistă, și ce înțelegem prin termenul de evoluție teistă. Dacă pe astea două le avem clarificate, atunci putem avea o dezbatere largă pe subiect. Many people by theistic evolution mean that God made the universe and the laws of nature knowing that it would unfold to give life. Cei care susțin evoluția teistă pornesc de la ideea că Dumnezeu a creat toate legile naturii în ideea că acestea vor evolua în așa fel încât vor crea viață. In my view, that's a reasonable view to hold if you don't know very much about nature and life. Din punctul meu de vedere, dacă nu știi prea multe despre natură și despre viață, această idee a evoluției teiste poate să fie luată în considerare. But as science has learned more about life and seen the complexity and sophistication of it, I don't think it is reasonable to think that can be explained by laws of nature. Dar având în vedere complexitatea vieții, complexitatea naturii, complexitatea universului, dintr-o perspectivă științifică, nu cred că această idee poate fi susținută. It is reasonable, in my view, to think God set up laws of nature in the knowledge that stars and planets would form. Da, putem crede că Dumnezeu a creat legile naturii prin care sunt susținute toate elementele cosmice. But it's unreasonable to think that God set up the law of gravity and the law of electromagnetism and concluded that cell phones would come about. Dar este greșit să credem că Dumnezeu a creat legea gravitației sau legea electromagnetismului în vederea faptului că se vor crea telefoane cândva mai târziu în timp. The laws of nature are necessary for cell phones and living systems to occur, but are not sufficient. Legile naturii sunt făcute pentru a susține viața și pentru a susține tot ceea ce nu e în univers, dar nu sunt suficiente pentru acestea. To make those sophisticated mechanisms, intelligent direction is needed. Pentru a avea astfel de mecanisme biologice foarte complexe, e nevoie de un designer inteligent. Nonetheless, I know very many sincere believers who are theistic evolutionists. Dar eu cunosc o mulțime de creștini cât se poate de dedicați și de sinceri care cred în evoluție teistă. I do not question their sincerity, I just think they're wrong. Nu pun la îndoială sinceritatea credinței lor, dar cred că nu au dreptate. And that's my answer. Iată și răspunsul meu.